Gata. Hai, Alexandra, spune, ce animăluțe sunt acolo? Ce e ăsta? Crocodil. Și ăsta de jos? Crocodil. Ăsta de jos? Cocoș. Și ăsta? Cum? Cățelușul. Cățelușul. Ăsta ce-i, tati? Ce e asta? Păciușa. Bruscuța. Asta? Păgon. Fiț. Bufniță. Aici? Ziva. Băjeală. Buburuță, bravo. Hai să dăm pagina. Ce-i, tati, ăsta? Bă. Ăsta? Bidil. Spune tu. Tubudil. Dromader, perfect. Sus? Ce e, tati, ăsta? Tubudil. Nu, asta nu mai e dromader, ăsta e Finică. delfinică. Bravo, Alexandra. Aici ce fel de căței sunt ăștia? Bu. Dingo? Dingu. Bravo, tati. Asta ce e? Ce-i, tati, ăsta? Adida. Nu-ți dau. Dacă îmi spui toate animăluțele de acolo, îți dau ție aparat. Ce e ăsta de jos? Ce e ăsta? Dingu. Ăsta? Elefant. Bravo, tati. Ce e sus, deasupra elefantului, ce e? Ce e ăsta? Pi. Elan? Lor. Elan. Hai să dăm pagină. Și spune, tati, ce e ăsta? Si. Siu. Fazan. Așa. Jos acolo ce e? Ce e ăla? Focă. Bravo, Alexandra. Ia uite de aici. Asta ce e, tati? Uite aici de jos. Ce e asta? Girafă. Girafă. Bravo. Aici sus? Ce e, tati, asta? Girafă. Nu, aici sus. Ce e asta? Pătigu. Pat. Ghepard. Bravo, tati. Ăsta alergă cel mai rapid dintre toate animalele, înțelegi? Cel mai rapid animal. Ce-i, tati, ăsta? Hai că știi. Ce e ăla? Butanu. Bravo, Alexandra! Ăsta ce e? Pipulaș. Iepuraș? Ce fel de iepuraș? Laș. Drăgălaș. Stai așa. Ce-i, tati, ăsta? Guar, corect. Ce ia, spune ăsta? Ce e ăsta? Mic. Spune repede. Melc. Scoate. Coarne bourești. Că te duc la. Să-ți dau apă. Că te duc la. Să-ți dau apă. Bravo, Alexandra. Da, asta albă de jos ce, tati? Ce e asta? Ce, tati, e asta? Nu știi ce e asta? Bravo, Alexandra. Da, asta am spus, să-mi spui ce e. Oai. Asta ce e? Ce e asta de aici? Uite de aici. Nocer. Bravo, Alexandra. Ia uite-te la aparat un pic. Și zâmbește. Și spune ciao. Uite-te aici și spune ciao. Spune. Ciao. La revedere. Ne mai vedem. Spune. Vedem. Ok. Bye bye. Fă cu mânuța așa. Bye. Bye.